Uit foarte mult cu admirație spre oamenii de cultură, pentru că fac ceea ce le place, nu urmăresc neapărat un scop economic, ci pur și simplu acela de a le face bine celor din jur, pentru că atunci când mergem la teatru ne relaxăm, ei își pun sufletul pe tavă în fața noastră, este un lucru minunat. Me personally, a model? Nelson Mandela. Am două. La ora actuală, cred că preferatul meu, care cred că suntem mândri cu toți de el, e Lucian Bute, boxerul. Profesorii mei sunt niște modele. Da, până să ajung la facultate nu aveam un model, dar acum sunt anumiți profesori care chiar realizez că fac ceea ce le place și nu știu, fac pentru că asta și-au dorit și fac cu pasiune. Al doilea ar fi Nadia. I try not to, hold anyone up to that high standards. As far as getting inspiration from, I feel, as for me, I like to generate my own, if something is interesting enough for me, I find a reason to make it worth my while. That's just me. I could tell you Karl Marx, Sigmund Freud, Frank Zappa, Charles Ives, John Cage, many of them, and also doctors who cure people. Anyone who helps, who is not just about individualism and selfishness. Dar mi s-a părut extraordinar Octavian Pale. Ce a scris el te lasă fără cuvinte. Și a fost contemporan. Și nu știu, cred că el este un model. Cred că Gică Hagi a dat o expresie odată care nu pot să o uit. Și nu știu dacă eu o respect sau nu, dar cred că o respect. Că prima dată când faci o muncă sau faci ceva, lucrezi, muncești undeva, într-un domeniu care așa ești angajat, să nu te gândești la bani. De istoric în devenire am câteva modele, câțiva istorici sau câteva lucrări. E greu să lucrezi cu un singur model, nici nu cred că este și contraproductiv. Îmi place foarte tare cum gândește Andrei Pleșu și toate afirmațiile lui despre evoluția culturii române și despre mentalitatea românilor. Este persoana Iisus Hristos, este un talent deosebit. Sunt mai multe, pentru că nu poți să ai un singur model. De asta în opinia mea, niciun model nu este perfect, nu poate exemplifica atâtea laturi ale oamenilor, ale personajelor, ale pieselor, cum vreți să o luați. Și atunci două modele clare sunt Tom Hanks și mai specific în Forrest Gump, în rolul din Forrest Gump, și Al Pacino în rolul nașul. Și pentru carieră și pentru viață, primul care îmi vine în minte este Leșe. Am o foarte mare admirație pentru el.